Salut băieți! Suntem din nou la pescuit pe frumoasa noastră Dunăre. Am venit joi, astăzi este duminică, la ora 12 trebuie să plecăm. Crapul nu prea merge. Am luat o bucată, vreo 2 ori am scăpat, alaltă e. În schimb, carasul merge. La pop-up-uri, ace mici, finuțe. Hai să vă arăt aici ce am prins. Ia să vedem dacă se vede. Într-o oră jumătate, carasoi. Caras, ia despămânare tu să ce? Filmez pește acolo și să le arăt la băieți care-i treabă. Așa, cred că ne-ați lăsat să vadă așa un pic. Se vede? A? Se vede carașul frumoși. Deci la pop-up-uri. Am dat și pe urmă am schimbat pe boabă. De porumb fiartă, boabă micuță așa, pe spin. Șmecheria e că o să vă arăt o montură când noi scoatem. Deci șmecheria, ține Alexandru să scoate o montură frumos, ține cu așa. Să nu miști imaginea. Că scot o una de asta, deci o scot pe asta, că e și așa, nu mai dat. Auzi, nu asta, că asta e cu pop-up-uri. După aia altă. Așa. Vedem pe asta. Să arătăm la băieții aici, care-i treaba. Uite-și. Ia. Uite, să vedem în imagine. Boabă de porumb pe spin, plumb de 40 de grame, colisant, încărcăm plumbul cu material, wild și cam aia e. Hai să încărcăm, văd cum e treaba. Stai așa, Alexandre. Uite așa, uite. Uite, pac, încărcăm, culisează și lansăm. Uite, lansăm frumos, corespunzător. Și aia. Vă urăm fil întins și vă așteptăm la Dunăre, băieți. Sănătate, numai bine!